Alegerile parlamentare de pe 30 noiembrie vor fi monitorizate de observatori din statele membre ale Organizației pentru Securitate și Cooperare în Europa. Despre aceasta a anunțat ambasadorul Jan Petersen, care conduce misiunea de observatori din Republica Moldova. Welcome to the opening press conference of the OSCE Election Observation Mission to Moldova. Thank you very much for being here today. Bună dimineața la toată lumea și bine ați venit la această conferință. Bună dimineața la toată lumea, bine ați venit la conferința de presă a misiunii OSCE privind lansarea campaniei de observare a alegerilor. I would now like to introduce the panel representing the mission here today. Dacă îmi dați voi, vreau să prezint panelul de reprezentanți care reprezintă misiunea noastră astăzi. Seated in the center we have the head of mission, Ambassador Jan Petersen. În primul rând, îl avem alături de noi șeful misiunii noastre, domnul ambasador Jan Petersen. Seated to my left we have the deputy head of mission, Frau Mureșan. În partea stângă mea imediată îl avem pe șeful adjunct al misiunii, domnul Paul Mureșan. To the ambassador's left we have our election advisor from OSCE ODIHR, Radivoj Grujic. În partea stângă a domnului ambasador îl avem pe consilierul nostru pentru alegeri, domnul Radivoj Grujic. And seated at the end of the table we have our interpreter, Jelena Dolgi. Traducătoare. So to begin with, Ambassador Petersen will present a short overview of the mission and its objectives. Da, pentru a începe această conferință de presă, domnul ambasador o să vă ofere o sinteză a scopului misiunii noastre. Once the ambassador has finished speaking, there will be time for questions from the floor. La momentul când domnul ambasador va finaliza intervenția sa, vom avea timp pentru întrebări. So without further ado, I would like to introduce Ambassador Petersen, head of mission. Da, fără a mai reține, eu oferim domnul ambasador cuvântul. Thank you very much. Excellency, ladies and gentlemen, let me as well welcome you to our press conference. We have invited you to this press conference to inform you that the Office of Democratic Institutions at Human Rights OSCE has deployed an election observation mission for the parliamentary elections in Moldova on the 30th November this year. Excelențele noastre, domnilor și domnilor, vă salut eu din partea mea la această conferință de presă. V-am invitat la această conferință pentru a anunța că biroul OSCE pentru instituții democratice și drepturile omului a luat decizia să desemneze o misiune de observare a alegerilor pentru alegerile parlamentare care vor avea loc în 30 noiembrie anul acesta. An OSCE ODIHR Needs Assessment Team visited Moldova in September to assess and recommend whether to deploy an OSCE ODIHR election-related activity for these upcoming elections, and if so, what type of activity would meet the identified needs. The mission recommended that there should be an election observation mission with a core team and long-term observers. În luna septembrie am avut o misiune, o vizită efectuată de echipa pentru evaluarea necesităților a OSCE ODIHR. Deci echipa a venit să evalueze și să recomande dacă trebuie sau nu să fie desemnate anumite activități electorale pentru aceste alegeri și urmare, și dacă da, deci dacă urmează să fie desemnate, ce fel de tipuri de activități electorale anume ar satisface cel mai bine necesitățile identificate. Urmare a acestei vizite, misiunea deci, a recomandat ca să fie desemnată o misiune de observare a alegerilor care să fie alcătuită dintr-o echipă de bază și observatori pe termen lung. Our mission here is at the invitation of the Central Election Commission. These are the 11th elections that OSCE ODIHR has observed in Moldova since 1996. We have enjoyed constructive cooperation with all the electoral stakeholders in the past, and we look forward to doing so in the coming weeks. Deci această misiune a noastră a fost de fapt răspunsul la invitația Comisiei Electorale Centrale și este deja a 11-a oară când venim cu misiuni de observare a alegerilor, începând cu anul 1996. În toți anii ne-am bucurat de o cooperare constructivă cu autoritățile locale și ne așteptăm să avem exact aceeași cooperare și în alegerile următoare. We have already been received by the Ministry of Foreign Affairs, and I would like to extend our thanks and appreciation to them for their cooperation to date.
Am fost deja primiți de reprezentanții Ministerilor Afacerilor Externe și Integrării Europene și suntem foarte recunoscători dumnealor deci pentru acest fapt. I now turn to some information on the mission. Acum, dacă îmi dați voie, o să vă comunic ceva informații privitor la misiunea noastră. The core team consists of 11 international experts from 10 OC participating states who will be based here in Chisinau. Echipa de bază este alcătuită din 11 observatori internaționali care reprezintă 10 state membre ale OSCE, deci echipa dată va fi bazată aici în Chișinău. These experts will be assessing the upcoming election for the compliance with principles for democratic electoral processes, commitments agreed to by all OC participating states, Moldova included, as well as with national legislation. Acești experți vor evalua alegerile care urmează pentru a se convinge că acestea se conformează la principiile pentru procesele electorale democratice, angajamente cu care au căzut de acord toate statele membre ale OSCE, Moldova fiind de asemenea unul din statele membre ale OSCE, la fel ca și conformarea lor la principiile legislației naționale. Next week we expect the arrival of 22 long-term observers. They will then receive a comprehensive briefing and we will be deployed to areas of observation in international teams of 2 observers. În săptămâna viitoare ne așteptăm să mai sosească încă 22 de observatori pe termen lung care vor beneficia de o instruire comprehensivă, cuprinzătoare, după care vor fi desemnați în domeniile electorale, deci în zonele electorale, în care vor acoperi toată țara, deci vor fi desemnați câte 2 experți internaționali în fiecare echipă. In addition to the long-term observers, 200 short-term observers will be requested from OC participating states. They will arrive shortly before election day and will be deployed in multilateral teams of 2 across the country. They will follow election day proceedings, the voting, counting and tabulation of results. Suplimentar, la observatorii pe termen lung, au fost solicitați încă 200 de observatori pe termen internațional, pe termen scurt, din partea statelor membre ale OSCE. Acești observatori o să sosească cu puțin timp înainte de începerea alegerilor, vor fi desemnați de asemenea în echipe internaționale, a câte 2, deci vor acoperi întreg teritoriul țării și vor observa în ziua scrutinului, deci toate procedurile, votarea, calcularea, numărarea voturilor și tabularea rezultatelor. The OC mission will be joined by members of the OC Parliamentary Assembly and Council of Europe Parliamentary Assembly just before election day. În afară de aceasta, misiunea OSCE ODIR va avea alături și pe observatorii din partea adunării parlamentare a OSCE și din partea adunării parlamentare a Consiliului Europei în ziua scrutinului. After election day, the mission will stay in the country until mid-December to follow also the post-election situation. Iar după alegeri, misiunea se va afla în țară până la mijlocul lunii decembrie pentru a urmări și situația post-electorală. I would then like to make a couple of points that are important for us in our work here in Moldova. I'm speaking about our role, who we are and what we are doing. Vreau acum să menționez câteva idei care sunt importante și din punctul de vedere a misiunii noastre aici în Republica Moldova. O să menționez deci cine suntem noi, care este rolul nostru și ce ne propunem să facem aici. Firstly, I would like to note that we are here at the invitation of the Moldovan authorities. În primul rând vreau să menționez că ne aflăm aici la invitația autorităților moldove. We have received the invitation to observe the elections soon after the elections were called. We are grateful that we received an invitation in such a timely manner. This allows us to observe the entire process in the run-up to the elections in line with our standard practice.
Am primit această invitație, practic imediat cum au fost anunțate aceste alegeri și am fost foarte recunoscători pentru faptul că invitația a venit la un moment atât de oportun, fiindcă acest lucru ne-a permis să observăm alegerile, deci începând cu procesul preelectoral, alegerile propriu-zise, în deplină concordanță cu standardele noastre. Secondly, I would like to stress this. We have arrived here without any preconceived ideas or fixed agendas. We are here to observe the election according to established OSCE-ODIHR election methodology. În al doilea rând, vreau să menționez că am sosit încoace fără niciun fel de idei preconcepute și fără o agendă fixă. Avem intenția să observăm alegerile în conformitate cu standardele OSCE-ODIHR stabilite și în conformitate cu metodologia noastră. We will assess it against the OSCE election commitments, which are set out in the Copenhagen document in 1990, which all the participating states of the OSCE have pledged to observe, together with other international standards relating to elections and with national legislation. Yes, please. Vom evalua aceste alegeri, deci în conformitate cu standardele sau angajamentele electorale ale OSCE, care au fost consemnate în documentul de la Copenhaga din anul 1990, pe care s-au angajat să le respecte toate statele membre ale OSCE, dar de asemenea și în conformitate cu prevederile legislației naționale electorale. I would like to stress that we apply the same standards, the same methodology to all OSCE states, including Moldova. Vreau să menționez că noi aplicăm exact acele standarde, aceeași metodologie, în respect cu toate statele membre ale OSCE, inclusiv Moldova. Thirdly, and a very important point, the professionalism which has made ODIHR the leading election observation body in Europe also means that we strictly adhere to the principles that are the basis of all our work. În al treilea rând, și este un moment foarte important, profesionalismul care a făcut ca ODIHR-ul OSCE să devină unul din observatorii de frunte, deci electorali în Europa, înseamnă de fapt că noi în mod strict respectăm principiile care constituie baza activității noastre. It is important to understand that our role is to observe the election process and report, not to interfere. Este important să înțelegem că rolul nostru constă în observarea alegerilor, raportarea și nu în a interveni cumva în ele. We are not election police or supervisors. We are not interested in the outcome of the elections, but rather the process in the transparent and transparent and conducted in line with OSCE commitments such as equality, fairness, impartiality and secrecy. Noi nu suntem nici poliție electorală, nici supraveghetori electorali. Noi nu suntem interesați atât de mult în rezultatele scrutinului, cât în faptul ca aceste alegeri să se desfășoare de o manieră transparentă și în totală concordanță cu angajamentele OSCE, cum ar fi egalitatea, justiția, imparțialitatea și confidențialitatea. We will always let the facts speak for themselves. Our role is to provide a technical assessment of the process. It is then the role of society, political parties and the government to decide how to use our findings and recommendations. Noi vom da voie faptelor să vorbească de la sine. Rolul nostru este să venim cu o evaluare tehnică a procesului electoral, iar ulterior societatea, partidele politice, guvernul vor fi cele care vor decide ce să facă, cum să utilizeze în continuare constatările și recomandările noastre. Over the next couple of months, we will look at all aspects of the electoral process, candidate registration, the legal situation, campaign conditions, the work of the election administration, the media situation, and of course the election day. Pe parcursul următoarelor câteva luni, noi vom analiza toate aspectele procesului electoral, cum ar fi, de exemplu, înregistrarea candidaților, situația juridică în general, finanțarea campaniei, condițiile în care se desfășoară campania electorală, activitatea administrației electorale, situația cu mass media și, desigur, ziua scrutinului ca atare. In line with the findings of the needs assessment mission, our experts will pay particular attention to the legal framework and its possible gaps and shortcomings, the planned introduction of a state register of voters,
conduct of campaign as well as possible manipulations on election day. În conformitate cu constatările care au fost identificate de misiunea de evaluare a necesităților, constatările experților noștri, noi vom atrage o atenție deosebită la următoarele aspecte: cadrul juridic și posibilele lacune sau neajunsuri în cadrul juridic, introducerea planificată a registrului electronic al alegătorului, desfășurarea campaniei ca atare și posibilele manipulări în ziua scrutinului. We will meet with representatives of the election authorities, political parties and candidates, civil society and the media. Ne vom întâlni de asemenea cu reprezentanții autorităților electorale, partidele politice, candidații, societatea civilă și mass media. On the basis of our analysis and observation, we will then formulate our reports. In the course of the observation, the mission will issue one interim report. În baza analizei și observațiilor noastre vom elabora, vom emite și un raport și deci aceste constatări ale noastre se vor regăsi de asemenea și într-un raport interimar. We will then issue a statement of preliminary findings and conclusions at the press conference the day after elections. După care vom veni cu o declarație de constatări și concluzii preliminare pe care le vom anunța, le vom prezenta într-o conferință de presă în ziua următoare după alegeri. There will also be a final report published around 8 weeks after completion of the electoral process, which will include recommendations to be considered by the authorities. Dar va exista și un raport final care va fi completat la 8 săptămâni după alegeri și care va conține niște recomandări care urmează să fie luate în considerație ulterior de către autorități. These recommendations will indicate ways in which ODIHR OC would like to work with the authorities and help provide assistance to the electoral process should that be necessary. Aceste recomandări vor indica modalitățile în care ODIHR-ul ar dori să conlucreze ulterior cu autoritățile pentru a ajuta, asista în procesul electoral, deci dacă va fi necesar acest lucru. Lastly, I would like to remind you that the ODIHR Election Observation Mission and the OC Mission to Moldova operate independently under separate mandates. Și finalmente vreau să vă reamintesc că misiunea de observare a alegerilor OSCE-ODIHR și misiunea OSCE din Moldova operează de o manieră independentă în conformitate cu mandate diferite. I'm very glad that I have the opportunity to present this mission to the public here today, as we are interested in full transparency of our work. Sunt foarte fericit pentru faptul că am avut oportunitatea să prezint această activitate a noastră în adresa publicului astăzi, fiindcă suntem foarte interesați în o deplină transparență a activității noastre. And now I would be happy to address questions you may have. Și acum voi fi fericit să răspund la întrebările dumneavoastră în cazul în care le aveți. I would like to remind you that if you do have a question, please raise your hand, state your name and the name of the agency you work for, and also please remember to give the interpreter time to translate. Vă rog foarte mult, în cazul în care aveți o întrebare, să ridicați mâna, să spuneți cum vă cheamă, să menționați care este agenția pe care o reprezentați și să vă asigurați că am timp să traduc. Are there any questions? Da. Lucia Cușba, jurnalist public ATV. Vreau să vă întreb, comparativ cu alegerile precedente din 2010, care este raportul, numărul de observatori, dacă este mai mare, mai mic și care este motivul în cazul în care există o diferență de observatori. Lucia Cușba, public ATV. The question is, looking back at the elections of 2010, would you please give us some figures or make a comparison in figures? Do you have more observers in those current elections, less observers? And if yes, if there is a difference in figures, what is the reason behind it? We, as you know, we had this needs assessment mission, and they, after having had contacts with different stakeholders, they came out and recommended this way of organizing it, that is deploying an election observation mission rather than what was done last time.
The actual numbers, I will have to come back, ask some of my more experienced colleagues if they have, but there is this difference, and it was based upon the recommendation given to us, and that is my mandate to base my work on the recommendation given. But if you have any figures, we could supply those, but I think that is not the key to the question anyway. Cum am menționat anterior, am avut o misiune care a evaluat necesitățile, misiunii de evaluare necesităților în Moldova și în baza recomandărilor am luat decizia ca să fie desernată deci această misiune de observare a alegerilor. În ce privește cifrele, aici cred că o să las pe colegii mei cu mai multă experiență să vă spună diferențe de cifre, dar deci chestia este că urmare a recomandărilor, noi am decis instituirea acestei misiuni de observare a alegerilor și aceasta este diferența cu misiunea precedentă. Eu voi reacționa în baza acestui mandat care este bazat în aceste recomandările elaborate de misiune de evaluare. Iar cifrele nici nu cred că contează foarte mult dacă există o diferență de cifre. Ne-am zis că îi lăsăm pe colegii cu mai multă experiență să ne dea și cifrele. Well, actually, they managed to brief me while you interpreted, and it turns out that the numbers are pretty close, really. I think there's a small discrepancy, but actually the numbers are pretty close. Între timp cât a durat traducerea, a reușit domnul șef al misiunii să primească și informația în ce privește cifrele. Deci cifrele diferă foarte neesențial. Deci, practic, avem cam același număr de observatori ca și în anii precedenți. Any other questions? Nicolae Cușan, în calitate de Nicolae Cușan, în calitate de domnul Peterson a menționat mai devreme că Comisia de Evaluare care a fost anterior a făcut niște constatări, printre care au fost semnale că vor fi anumite manipulări în ziua alegerilor. Vreau să întrebăm care sunt motivele de ce crede Osce-ul că vor fi anumite manipulări în ziua alegerilor, pentru că aici va atrage atenția anume asupra acestui. Nicolae Cușan from Realitate TV. Mr. Peterson mentioned earlier that following the recommendations of the team, needs assessment team, you identified one aspect that you need to pay special attention on during the pre-electoral and election day. That is possible manipulations that might take place during the elections. Can we ask you what are the reasons behind such a decision? Why do you believe these sort of manipulations are likely to happen? Thank you very much. I mean, this is one of the things which we always will look out for. I think we should be quite clear that we apply the same standards all over, and what we find and what we'll see will be reflected in our reports. It is our job to observe and to assess, and then it will be up to the stakeholders, Moldovan society, to draw the conclusions on what to be done with it. But I stress that this is something that we apply all the same standards all over the OSCE region. Acesta este un domeniu la care întotdeauna atragem atenția și, practic, în toate statele membre ale OSCE. Eu am menționat și am subliniat de fapt anterior că noi aplicăm exact acele standarde, aceleași abordări în privința tuturor statelor membre. Orice vom observa, neapărat vom introduce în rapoartele noastre și aceste rapoarte, aceste observări, constatări vor fi puse la dispoziția autorităților pentru a trage concluzii ulterioare. Dar, cum am menționat anterior, deci mai reiterez, aplicăm întotdeauna aceleași standarde în privința întregii regiuni OSCE. And it must be stressed that we have just been here now for a couple of days, so we are now just telling you how we are organized and what our mission is, and then any kind of substance will be addressed in the reports to come. I mean, that is just too early to say anything concrete about. În afară de aceasta, vreau să subliniez că noi ne aflăm aici în Moldova doar de câteva zile, deci această conferință de fapt are menirea să ne prezentăm, să vă spunem cine suntem, care sunt funcțiile noastre, activitatea noastră. În ce privește substanța, cred că este prea devreme să vorbim acum la acest capitol, deci totul ce ține de substanță va fi prezentat ulterior în raportul nostru. Any further questions? Eugen Moravski, IPD.
Ați spus că raportul include și recomandări pentru organizarea următoare a alegerilor. Raportul de această dată va conține și o evaluare a implementării recomandărilor precedentului raport? Eugen Moroski, IPN. You mentioned that the report will contain some recommendations regarding possible improvements in the future elections. Does this report also include an assessment of the degree of implementation of the previous recommendations from the previous reports? Of course, we are going to look into how the previous recommendations have been met. I mean, as far as I understand, some of them have been acted upon, others have been decided differently, and of course we are going to focus on some of these issues along with other issues. But what we are going to say about them, I mean, that remains to be seen. We are now just starting our work, and you will see from our report. Într-adevăr, noi o să analizăm modul în care au fost luate în calcul recomandările noastre precedente. Din câte am înțeles eu, într-adevăr, unele dintre recomandările precedente au fost deja luate în calcul, au fost implementate. În privința altor recomandări s-au luat altfel de decizii, dar am zis că acest lucru va fi elucidat în raport, pe lângă alte aspecte, care de asemenea se vor regăsi în raportul nostru, atât că astăzi nu facem decât să lansăm activitatea noastră, deci ne vom referi la acest capitol mai târziu. Okay, I think that's it. Any more questions? So if there are no more questions, that will be all. I would like to remind you that you can find copies of the press release concerning the mission. They are available on the door outside the conference hall, so please do take one on the way out. Dacă nu mai sunt întrebări, aici încheiem conferința noastră de presă, doar să vă reamintesc că puteți să găsiți niște exemplare, deci copii a acestei declarații prin misiunea, chiar aici la ușa, deci la intrare, la ușa de la intrare și You can also find the press release on our website, osce.org. Și plasăm press release-ul conferinței de asemenea pe website-ul nostru. osce.org. Thank you very much. Misiunea de observatori a OSCE pentru alegerile parlamentare de pe 30 noiembrie 2014 este reprezentată de o echipă de bază de 11 observatori și 200 de observatori pe termen scurt. Experții OSCE se vor afla în Republica Moldova până la mijlocul lunii decembrie pentru a analiza situația și de după scrutin.